Este durere fără margini familiile celor 6 persoane care și-au pierdut viața de Sfânta Maria Mare într-un groaznic accident petrecut la ieșirea din Adjud. Rudele din Brăila ale șoferului care a făcut depășirea neregulamentară i-au recuperat acestuia trupul. Tot acasă la Brăila au ajuns astăzi și fetițele de 9 și 12 ani care s-au stins alături de mama lor în mașina morții. În tot acest timp, la Spitalul de Urgență din Bacău, tânărul de 23 de ani, singurul supraviețuitor, se recuperează cu greu. Tânărul de 23 de ani, singurul supraviețuitor al teribilului accident, a fost dus de urgență la spitalul din Bacău. El are mai multe răni pe corp, care, din fericire, nu i-au pus viața în pericol, însă medicii îl vor mai ține o perioadă sub supraveghere. Băiatul este student la o facultate din Brașov, iar părinții lui lucrau de 10 ani în Italia. Veniseră în concediu în România, unde voiau să rămână până la sfârșitul lunii. Însă ieri, de Sfânta Maria, soarta le-a fost potrivnică. Tânărul era la volan când, de pe contrasens, i-a apărut în față o mașină. Ce a urmat a fost un coșmar pe care el, aflat pe patul de spital, îl retrăiește. Alături îi sunt sora și rudele, care imediat ce au aflat de tragedie s-au dus să-l îmbărbăteze. Para s-a făcut, tot ce au acasă la Onești să sărbătorească Sfânta Marie, să... Păi, bun, Înmormântarea părinților va avea loc cel mai probabil săptămâna viitoare la Onești, de unde erau cu toții. Jale mare a fost și în Brăila, unde au ajuns cadavrele celor care au pierit în mașina condusă de șoferul în vârstă de 45 de ani, care s-a înhămat într-o depășire periculoasă. Bunica fetelor de 9 și 12 ani, moarte împreună cu mama lor, a fost nevoită să le aducă acasă și este distrusă. Am sunat de 2 ori, am sunat de 3 ori, a 3-a oară mi-a răspuns polițaiul și a spus: știți, aveți o nenorocire mare, accident cu mașina. Cum? Glumiți? Faceți glume? Nu, să știți că vorbesc serios cu dumneavoastră. Cea mare n-a vrut să plece. Nu plec și nu plec. Bătrâna se pregătește acum de înmormântarea care va avea loc luni.